luat trupa Irish Kelly Group. Doamna Rodica, activități? Dar cine a fost aici în trupa? Doamna Iuliana Golovneva. Să poftească pe scenă. Coordonatorul trupei Irish Kelly Group. Iuliana Golovneva, Irish Kelly Group. Dacă sunteți aici, dacă nu, o să rugăm pe doamna Rodica să-i mâneze premiul. Iar trecem la locurile 2. Sunt două locuri 2 aici. Și primul dintre aceste locuri este luat de păpușile vesele. Doamna Mariana Mira, îndrumător, profesor Georgica Badea. Mulțumim mult de tot. Celălalt loc 2. Hai. Vă mulțumim, Irish Kelly. Vă mulțumim încă o dată pentru participare. Rămâneți pe scenă alături de noi. Păpușile vesele am spus. Și celălalt loc 2, Little Star. Micuțele stele de Sebastian Spontană. Ia-ți premiu. Bravo! Trecem la locurile întâi, pentru că sunt două de la aceeași secțiune, ca dans de caracter, categoria 7-10 ani. Locul întâi, trupa Bum Bum! Yes! Doamna Maricela, unde este? Mai aveți locul plină de premii, doamnă? Da. Succes! Pasul de 20. Bravo, tati! Am scos până la urmă. Așa, și celălalt loc 1 este luat de trupa RIC, profesor...